Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. A table for 5. O masă pentru 5 persoane. O masă pentru 5 persoane. Absolutely. Absolut. Absolut. All right. În regulă. În regulă. Are you on Facebook? Ai cont pe Facebook? Ai cont pe Facebook? Awesome. Grozav. Grozav. Bye. Pa. Pa. Bye-bye! Pa, pa. Pa, pa. Can I borrow this? Pot să împrumut asta? Pot să împrumut asta? Can I have a bag, please? Pot să primesc o geantă? Pot să primesc o geantă? Can I have a receipt, please? Pot să primesc o chitanță, vă rog? Pot să primesc o chitanță, vă rog? Can I sit here? Pot să stau aici? Pot să stau aici? Can you download this file? Puteți descărca acest fișier? Puteți descărca acest fișier? Check. Nota, vă rog. Nota, vă rog. Congratulations. Felicitări. Felicitări. Could I have your attention, please? Mă ascultați puțin, vă rog? Mă ascultați puțin, vă rog? Delicious. Delicios. Delicios. Do you need anything? Aveți nevoie de ceva? Aveți nevoie de ceva? Do you speak English? Vorbiți engleza? Vorbiți engleza? Do you understand? Înțelegi? Înțelegi? Does this bus go to? Acest autobuz merge la... Acest autobuz merge la... Don't mention it. Pentru puțin. Pentru puțin. Don't worry. Nicio grijă. Nicio grijă. Everything is great. Totul este minunat. Totul este minunat.
Excuse me. Mă scuzați. Mă scuzați. Good afternoon. Bună ziua! Bună ziua! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.